Ah, ce drăguță e ținuta asta! O să o cumpăr! Ah, corect! Știu, o să-mi folosesc jurnalul magic! Hai, jurnalule, treci la treabă! Da, arăt extraordinar! Fix cum îmi doream! Am plecat! Sunt atât de plictisită! E cel mai rău profesor din lume și urăsc chimia. Serios, e groaznic. Hei, uite ce fac cu guma de mestecat. Ce a fost asta? Foarfeca ta e hârtia. Am câștigat. Elevi, fiți atenți, vă rog. O să trag rapid un pui de somn. Of, sunt tot la ora asta. Hei, ce faci acolo? Ai un jurnal? Și eu am unul, dar al meu îndeplinește dorințe. Nu cred, lasă-mă să-l testez. Ok, ce-mi doresc? Da, e o idee excelentă. Să plecăm de la ora asta plictisitoare. Sper să ți se îndeplinească dorința. Wow, nu cred, a funcționat. Suntem pe plajă. Asta da relaxare. Poftim? Nu cred, suntem toți la oră. Of, suntem pe plajă, dar a venit și proful cu noi. Ce dorință irosită! Ok, desenul ăsta iese perfect. Perfect, acum să-l folosesc. Așa, de ce mai am nevoie? Corect, o perie de păr nouă. Wow, un jurnal magic. Așa, acum o să mă dau cu puțin parfum. Ce s-a auzit? Cred că mi s-a părut. Așa, sunt gata să ies în oraș. Ok, a terminat în sfârșit. Ce bine, și-a lăsat jurnalul magic aici. O să-mi pun și eu o dorință. Vreau o jucărie Pop-It nouă. Wow, am primit ce mi-am dorit. Ce tare! Mai vreau și alte lucruri. Vreau toate jucăriile Pop-It din lume. Uite-le, ce tare! Asta e cea mai frumoasă zi din viața mea. Vreau să trăiesc înconjurat de jucării Pop-It. Ce distractiv e să faci înger de zăpadă așa. Ce naiba, ce se întâmplă aici? Mi-ai găsit jurnalul. Ce ridicol, ce să zic. Sper să te bucuri de toate astea. Vai, ce drăguț! Vreau să te strâng în brațe! Ce adorabili sunt căței! Vreau și eu un cățeluș, tati! Hei, m-ai strigat? Pot să-mi iau un câine, te rog! Ce drăguț e! Nu! Dar, nu e corect! Ia stai, știu cum pot să fac rost de un cățel. O să-mi folosesc jurnalul. E fix acolo. Da, o să fac fix asta. Ok, jurnalule, o să mă ajut să-mi fac un prieten nou. Vreau cel mai simpatic cățeluș din lume. Trebuie să termin de făcut desenul ăsta. Te rog. Mulțumesc, jurnalule! Ce pufos și simpatic e! O să te iubesc mereu! Îmi periez părul și apoi te periez și pe tine. Ce drăguț ești! Trebuie să arăți bine! Știi să dansezi atât de bine! Uite, avem părul la fel! Așa, hai să tragem un pui de somn împreună! Ești prietenul meu cel mai bun! Oh, nu! Tata! Repede! Ascunde-te sub bluza mea! Ce e acolo sub bluză? Nimic! Absolut nimic! Nu am nimic viu! Oh, nu! A leșinat! Ce e asta? Ce se întâmplă? Am leșinat cumva? Și de unde a apărut cățelul ăsta? Știu că ai spus că nu am voie să-mi iau cățel. Hei, e în regulă, pot să-l păstrez. Wow, nu cred! E frumușel foc.
Nu avem nimic de mâncare în casă. Mor de foame și nu avem nimic. Ce ne facem? Mi-e foarte foame. Hei, stai puțin. Am o idee genială. Ce faci? Te crezi cavaler Jedi? Ai încredere în mine. O să funcționeze. Wow! Jurnalul ăsta e uimitor. Ok, acum hai să rezolvăm problema. Aha, gata. Perfect. Da, în sfârșit am primit ceva de mâncare. Un măr? Asta ai ales? Uite ce vreau eu de mâncare. Ești gata? Fii atentă. Voila! Ah, genial! Eu de ce nu m-am gândit la asta? Bun, e timpul pentru a doua gustare. Aleg clar pizza. Și alte lucruri delicioase. Da, nu uita nici de bomboane. Ah, și ceva de băut. O să fie un festin plin de delicatese. Uimitor! A funcționat fix cum am sperat. Sunt toate felurile noastre preferate de mâncare. Burgeri și cartofi prăjiți, și pizza, și fructe, hot dogi, și bezele moi, și chipsuri, și suc. Haide, poftă bună! E delicioasă! Și câștigam jocul... Am nevoie de ceva din dulap. Vai de mine, e acolo! Ce drăguț e! Are cel mai frumos păr din lume! Și sărută extraordinar! Eo! Ia uite, ne urmărește! Ce grețos! Oh, nu! M-au văzut! Ce jenant! Și ea e oribilă! Oh, știu ce pot să fac! Ha! Jurnalul magic o să-mi rezolve problema! Ce deșteaptă sunt! O să fie uimitor! Așa, jurnalule! Treci la treabă! Ia să vedem! Ha! Chiar funcționează! Da, ce tare! Wow, părul și hainele îmi arată extraordinar! Așa, ia să vedem! Oh, wow! Ce? La ce vă uitați? Ce naiba? Când i-au crescut sânii atât de mult? Îmi aranjez părul, ne vedem mai târziu. Stai, unde pleci? Nu e corect! Dacă ai avea jurnalul magic, pe care dintre aceste dorințe ai alege-o? Spune-ne într-un comentariu! Nu uita să le arăți acest clip prietenilor tăi și să te abonezi la canalul nostru de YouTube!